frumusețile. Da, dar la discotecă. O luat la discotecă vreodată? Am discotecă. Da? Da, dar să fii content. Da, asta alerga după el, se prinde. Avea 4 ani atunci. Avea pustița aia grenat, bluza albă. Și dansa și ea și vrea să stingă luminile. Da. Și trecut timpul dupteaua. Doamne, ce-am 22 de ani jumătate, mi-e cu 23 de ani. Mi-aduc aminte când am văzut-o prima dată, când s-a mai permis din armată și au ieșit Ani cu ea din spital. Da. Dar cum era timea, abia să vedeam. O venit aici cu Teodora și Cât kg am avut eu la naștere? 3 kg. 3 kg. Eu am avut 3,200, corect nu mai. Mamta era slăbută. Ei, dar cum era? Și tu erai, dar pacient nu știu. Da, eu bunic când am născut-o și normal, îți dai seama. El lucra în industrie, Teodora. Da, bine. Nu, eu vreau să zic că am născut-o și